bătut de ploi, greu ne nouă la amândoi. Ție că-ți pică frunza, măi, mie că-mi trece vremea. M-am născut într-o casă unde zgomotul războiului îl simt și acum, pentru că de toamna până primăvara se lucra în război. Am îmbătrânit în localitatea Bechet, tatăl meu fiind un bun pescar. Am crescut pe malul Dunării, iar mama mea o bună țesătoare, o femeie gospodină care a practicat mai multe meșteșuguri. Aveam perioade când, din dragostea pentru arta populară, organizam expoziții la care invitam pe lângă cei bătrâni și tineri, dar în special copiii de la școală. Puneam țesături executate de mama mea și de alte femei din localitate, multe cusături. În prag de pensie, familia mea m-a îndemnat să deschid un atelier, să-mi găsesc o echipă de femei și să ducem mai departe meșteșugul țesutului, țesutul covoarelor oltenești. Motivele folosite în covoarele noastre sunt florale, zoomorfe, antropomorfe, geometrice și uneltele din gospodăria cetățenilor din mediul rural. Meșteșugul pe care îl practicăm noi, și anume țesutul covoarelor oltenești, începe cu procurarea materialelor care intră în componența lui, și anume bumbacul și lâna. Lâna, după ce a fost tunsă, ea se spală de obicei la o apă curgătoare, se usucă. Practicăm vopsitul din minerale și plante pentru culorile mai dure. După aceea are loc scărmănatul, dărăcitul și suluitul. Se stabilește modelul pe care îl executăm, culorile care trebuie să le introducem în model, se poartă discuții pe lângă acest model și după aceea se trece la lucru. Prima etapă este urzitul. O altă etapă este executarea unui iț pentru a se introduce firul de lână. După aceea se dă baza, adică țesătura să fie bine fixată, să nu apară derapaje atunci când este tasată. La final vor avea două fețe identice, tocmai datorită faptului că ele sunt lucrate cu țesătură ondulată și tasate cu un dispozitiv care îl numim noi bătător sau furculiță. Vă recomand să le folosiți în încăperi luminoase, cu lumina soarelui, să fie scoase afară periodic, dacă este nevoie să fie spălate, numai cu apă rece și un detergent special.
m-am gândit să creez un arbore, un pom care să facă o legătură între arborele genealogic al familiei mele și pomul vieții, care este permanent dătător de viață.